Salutare tuturor, eu sunt Alin și bine v-am regăsit la un nou clip de Zita 5 Online. Și înainte să începem, m-aș bucura tare mult dacă ați apăsat și voi butonul de like, să noi cât de multe like-uri putem strânge. Pentru că astăzi o să facem GTA 5 Day. Ce înseamnă GTA 5 Day? Nu înseamnă că se apropie ploaia în GTA, dar înseamnă că astăzi vor apărea două sau chiar trei clipuri de GTA 5 Online pe canalul meu. Deci, dacă vreți ca și la ora 15 să mai apară un nou clip, la ora 15 o să apară un nou clip cu GTA în care o să fiu cu 7 băjeți, 7, l-am filmat deja și a ieșit, catastrofă. Și fiecare aveam cât un tank și gândiți-vă că am mers aproape la toată lumea de pe o sesiune. Am intrat pe o sesiune pe care erau foarte mulți oameni, eram 31 maximul. Și la fiecare în parte mergeam și îi trolam, îi bubuiam. Vă dați seama, se spawna tipul și BAM! Noi îl plăzneam, vă dați seama ce a ieșit. Deci o să aveți la ora 15 un nou episod super super genial. Doar dacă la acest clip se vor strânge 2000 de like-uri, da? Deci dacă la acest clip se vor strânge peste 2000 de like-uri până în ora 15, va apărea un nou clip în care o să fie bombă. E bine, poate vă întrebați, băi, ok, am înțeles și o să apar la 15, dar ce facem în clipul ăsta astăzi? Păi, o să mergem să mă schimb, pentru că foarte mult m-am întrebat, băi, de link, ce e cu hainele astea? Sincer să vă spun, nici eu nu știu ce s-a întâmplat cu caracterul meu, de ce am hainele astea. Stai să dau microfonul un pic mai jos, așa. Cred că am făcut un haze sau ceva de genul și apoi am rămas cu hainele astea, pentru că în haze-ul ăla, din câte țin eu minte, am purtat aceste haine, știți, că mă punea să selectez, da, și mi-a venit și mie brațul de la microfon. N-am făcut un unboxing la braț, la pop filter și la acest stabilizator, pentru că n-are rost. Dacă vreți să vedeți asta, vă duceți la lectură de la A la Z pe canal și vă uitați, pentru că sunt aceleași piese, aceleași componente le-am și eu la microfon, da, deci n-aveți ce să vedeți în plus. Numai că nu prea știu eu cum să le aranjez. În mod normal, face-ul meu trebuie să stea în partea aia, numai că este afară un soare, mamă, ceva demențial și apare face-ul negru sau ceva de genul. Ok, cred că așa este cel mai în regulă. Bun, hai să mergem la un magazin de haine, pentru că mult mi-a zis, băi, Dălin, scapă de hainele alea, dar hai să vă arăt ceva ce nu v-am arătat în misul anterior. Ia să văd eu unde este. Cred că am trecut, ba nu. N-am. Ia uite, uite cum arată, frate, uite cum arată pielea asta, mă rog, catifeaua asta. Nu știu, eu sunt nebune după designul acestei mașini. Până și motorul arată superb și boxele și tot ce vreți voi. Și mai ales când pot să faci așa ceva, e posibil să-mi cadă ușa sau ceva. Stați așa, când încerc să fac o ștecherie, să dacă mai știu să o fac. Stați. Deci mă lăsam în jos și acum, hopa, v-a plăcut? Mă las în jos și, stai, acum mă las în jos și bam. Mă rog, sunt mai multe ștecherii. Putem face și de-astea, stați așa. Stai, hopa. Mă rog, ați văzut și voi în episodul trecut, hai să închidem ușile și hai să plecăm spre magazin, să nu ne mai alungim, că uite, am făcut un intro de 4 minute, what the fuck. Bun, acum trebuie să, ups. Ok. Nu știu dacă așa e normal, ba da, așa trebuie să fie, bun. Ok, trebuie să ieșim din benzinăria asta. O să mă folosesc foarte mult la această mașină, pentru că îmi place foarte mult cum arată, are un design superb. Ok. Da, și fiecare băjat avea cât un tank. Deci vă dați seama, am fost pe 7 sau... Știți ce era în confa aia pe Skype? Că nu mai înțelegeam un cu persoană. Vă dați seama, 7 persoane într-o confă pe Skype. Na, mă, era nebunie. Am adunat toți băjeții care au GTA 5 și care au tankul deblocat. Bun. Și am făcut acolo ravagii, vă dați seama. Pe nici să nu l-am putut lua, pentru că oricum am fi fost mai mulți în confă și nu ne-am fi înțeles și mai... Ne-am fi înțeles și mai greu. Și în plus de asta, el nici măcar n-are tank, are level 7 și n-are cum să-și deblocheze tankul. De la level 50 și îl poate debloca. Ok. Nu o să-mi iau haine de Crăciun sau ceva de genul, cu toate că în spatele meu, undeva pe acolo, apare bradul. Pentru că n-am avut timp să-l fărâm, cum zice bunica. Fărâm, așa spune bunica mea. Nu zice să-l desfaci sau să-l strici. Și îmi place foarte mult. Ce a plouă? What the fuck? Mai bine ninja decât să plouă. Știi cât de nasol îmi stă părul din partea asta? Nu știu, mă tund la 3 săptămâni, pentru că foarte des primesc întrebări. Da, trebuie să fac oricum acel Q&A. Foarte des primesc întrebări, vei, Dălin, cum te tunzi, la cât timp te tunzi, cum îi spui la frizer să te tundă și multe chestii de-astea. Și dacă tot vorbeam acum de păr, mă tund la 3 săptămâni și cred că mă tund prea puțin. Adică, mă rog, el îmi ia frizerul, mi-a doar din părți și foarte puțin din calotă, foarte puțin.
extinde puțin aproape deloc. Dar cred că data viitoare o să-i spun să-mi ia ceva mai mult din calotă, pentru că e prea mare și de-abia mai stă părul meu. Se chinuie foarte mult să stea. În orice caz, e un pic cam ciudat decorul. Știu că se vede ciudat din unghiul ăsta, dar din unghiul celălalt, unde ar fi trebuit să stea camera în mod normal, se vede foarte bine. Eu de obicei filmez seara și facecam-ul stă în partea aia, pentru că, mă rog, voi nu vedeți în partea, mă rog, e ciudat să vă explic, pentru că nu, web-ul nu vizualizează și celălalt unghi. Bun. Urăsc când plouă în GTA, deci urăsc, nu știu ce, pur și simplu urăsc. Ok. Și se vede mult mai bine din acel unghi, numai că n-am cum să pun acum, pentru că dacă pun facecam-ul în partea aia, focalizează pe lumina de afară, care este foarte puternică și mă văd negru, zici că sunt de etnie romă. Mă rog, nu că am ceva cu romii sau cea, dar pare foarte ciudat și de-aia am pus în partea asta. Știu că se vede mai ciudat microfonul. Eu preferam să-l țin așa, numai că nu știu, chiar nu știu cum să-l pun, pentru că din unghiul ăsta e foarte ciudat. Cred că așa e cel mai ok. Și oricum mă auziți mult mai bine decât în episodul anterior, cred. Bun, hai să vedem noi unde. Adică cu ce să ne îmbrăcăm. Vă spun de pe acum că poate voi aveți alte gusturi, poate preferați ca voi să vă îmbrăcați altfel în GTA, nu să, dacă nu vă convine cum mă voi îmbrăca, asta este, nu vă pot mulțumi pe toți. Nu știu, să mă îmbrac elegant, să nu mă îmbrac elegant, nu știu. Să mă îmbrac ca un gay, să nu mă îmbrac ca un gay, să mă îmbrac, nu știu. Ok, hai să mergem la pantaloni întâi. Hotărâm modul de îmbrăcăminte după pantaloni, în regulă. Ok, hai să încep pantaloni. Și mi se pare că cel mai greu găsesc pantaloni de cumpărat în GTA. Cât și în viața reală, frate, de da, am căutat toată în mall niște pantaloni. Hai de capul meu, cred că am intrat în fiecare magazin aproape. Jeans, blugi. Uuuu, ăștia chiar că sunt de gay. Să te îmbraci așa, înseamnă că ai o problemă, părerea mea. Așa mai merge, dar așa, să mergi așa pe stradă, e un pic cam ciudat, sincer. E un pic cam. Poate am eu o problemă și nu blugi, dar nu știu, nu, mie nu-mi plac blugii ăștia largi sau așa, nici în viața reală nu mă îmbrac cu blugi largi, ci cu blugi foarte strimți. Ca de exemplu ăștia sau ăștia, nu prefer genul ăsta de blugi. Uite, ăștia mi se pare cel mai ok și am mai avut și voi lua din nou, pentru că alții mai ok nu găsesc. Ar mai putea fi ăștia, dar hai să-i luăm și pe ăștia, na, pui mei. Să nu zicem că avem aceeași pereche de blugi, na. Bun, acum hai să mergem. Ce cu mănușile astea? Unde le pot da jos, frate? Unde sunt eu să por mănuși? Motociclist? Nu sunt. Dar să zic că stau să găsesc un loc unde pot să-mi dau mănușile jos. Sigur nu găsesc aici la ochiera, dar nu știu de ce am intrat. Nu știu, frate, unde? Poate la șești, poate la dăștia. Ia, cruiem. What the fuck? Să-mi pun emblema pe tricou. Doamne, ce ciudat ar părea. A, gata, un swat mă fac. O, avem păr? Nu știam. Am uitat că i-am pus în ceva. De ce nu pot să probez astea? What the fuck? De ce nu îmi permite? Cred că mă fac valeti și nebun. Nu vreau, frate, dar oare unde pot să-mi dau jos mănușile? Dacă nu o să găsesc, vă rog să-mi spuneți voi în comentarii, că sigur voi vă pricepeți mult mai bine decât mine. Mai eu, gata, roz. Glumesc, la nu la mișto că o să schimb, stați liniștiți. Broker, ia uite pe ăsta. Broker. Ești bazat, mă, tu. Aute, alt broker. Ce spargi, mă, tu ești spărgător, tu, a? Parcă ăstea mai avut-o. Uite, stai. Ce mic arată asta? Stai, că am avut o dată și îmi plăcea. Sau mi s-a părut. Da, mi s-a părut. Uite, asta mai avut-o. O decizie foarte grea. Roșu. L-am luat la mișto, oricum. Vreau să iau cât mai multe haine, că nu știu dacă fix cu ăla voi rămâne. Iau și să am mai multe așa data viitoare. Să am cu ce să mă îmbrac. Bun. Bă, temporar, sincer, nu știu, arată bine, numai că nu știu unde pui mei pot să scot mănușile astea. Pot să găsesc la șlapci? N-ai, bă, să caut aici. Mă rog, nu sunt șlapci, sunt ăștia. Unde să scot mănușile? Bam, bă, ce mă frământă treaba asta. Dar oricum, știți ce? E iarnă până la urmă. Mă rog, în GTA nu mai e iarnă. Ok, hai să ne ducem, ne încălțăm. What the fuck? Nu, ce pe asta, el aleargă, înțelegi? El e alergător, atlet acum.
Ești cam deștept, cum adică ăștia deștepți? Smart shoes. Sau eleganți, bă, stai că smart înseamnă și elegant, nu doar deștept. Mi-am adus aminte, bă, boss. Te-a după miros. Bă, boss. Îmi plac astea, le-am mai avut, să știți, și cred că le voi lua din nou. Înseamnă că pe live mi-am mai schimbat toată costumația. Gata, mă, Fernando mă cheamă. Ok, hai să iei cu ce ne încălțăm în urmă. Îmi trag parte, mi-au ciocate. Aha, uite cum bate el, bam, bam. Hai că te cam simți bine, este? Te cam prind, bocancii. Și ăștia arată fain, cred că pe aia o să-i las. Avem multe tâmpeni de-astea deblocate. Îmi trag parte, de nu sunt la ciocate aici. Îmi iau toate ciocatele, ok, îl voi lăsa așa. Și pui mei, ia sunt ce șapcă mai putem să-i punem, o șapcă? Nu, nu prea sunt eu deștept, nici în realitate nu prea port șapcă. Portam șapcă când eram mic la mare, ca să nu mă bată soarele. Și tot am alunițe în cap aici, prost că mă tot mai așa mai pe aici mai... Nu mai știu, ori cred că îmi sare că aici am o aluniță. Mă rog, am impresia că... Iau o tâmpenie de asta. Am impresia că nu o să rămân cu ea, stați liniștiți. Iau ca să am și eu așa mai multe haine, știți? Am impresia că... Alunițele n-apar... Ui, ce privire are, alunițele n-apar doar de la... Special hats. Doar de la soare. Ia uite, frate. Muscă mă numesc. Pilot de meserie. What the fuck? Dacă dau no head, ce se întâmplă? Și acum trebuie să mă duc chiar la special. Sau nu la... Să nu spui că am rămas cu asta. Frate, dar dau pe no head. Uitați-vă și no helmet. Helmet, mă rog, cască. No head. No head. Oh my god. O să rămân cu o pălărie, cred. Mai bine iau... Lasă, să nu mă vadă nimeni. Așa, gata, boss. Bun. Bă, momentan rămânem așa. Vreau să mă duc un pic să îmi schimb și frizura. Dar, oricum, nu știu cum să scap de mănuși. Dar, până la urmă, arată destul de ok. Pentru că e iarnă, e frig, dar... Ok, hai să unde găsim... dar nu vreau să mă mai plin cu mașina, așa că vreau să merg la cel mai îndepărtat de ăsta. Ia stai, pe aici n-aveți și voi unde de ăsta pe aici, o frizerie, o șteche... gata, boss, la asta merg. Bun. Afară plouă, babele se o... O să mergem să ne luăm altă mașină. O să mergem aici întâi. Și de acolo vom porni la drum pentru a ne tunde, da? Bun. Deci nu uitați, dacă vreți și voi, ca la ora 15 să apară un nou episod din GTA 5 Online, un episod super, super genial, v-am spus cât de genial a ieșit, pentru că am fost cu 7 băjeți și am bubuit totul, adică i-am trollat pe alt jucător, o să fie un fel de episod de trolling, da? Deci o să vă placă super mult, sunt convins de asta și totodată este o idee unică, n-a fost ideea mea, a fost ideea unora dintre voi, de fapt unuia dintre voi, pentru că un tip pe livestream mi-a zis, băi, de link... ia stancul și du-te pe o sesiune și bubuie și el alt jucător. Și eu am zis, bă, hai că facem altceva. O să vorbesc cu mai mulți băjeți, că ar fi mult mai interesant dacă vom fi mai mulți care vom face asta. Și în momentul ăla n-aveam băjeții strânși, ca să zic așa. Și am zis, bă, o să fac asta, dar pe o să înregistrez, da? Ca să stabilim și noi dinainte. Ok, o să bag pasta să o distrugem. Bun. Am luat mai multe de-astea la început ca să fac niște teste. Și uite, cea mai frumoasă mașină din garajul meu, adică mașina mea de suflet, este asta. Deci, ador mașina asta la nebunie. Am multe mașini frumoase. Asta este doar unul din cele 5 garaje ale mele pline cu mașini aproape. Și efectiv, mașina asta este... Mă duce cu gândul la Batman, dar nu știu de ce. N-are nicio legătură cu Batman, dar îmi place foarte mult. La nebunii, deci mă plimb off camera cu mașina asta. Până, zic așa, o lună, mașina mea preferată era Kuruma aia. Dar când a apărut mașina asta, Mistar mi-a zis, băi, o ador. Asta o să fie mașina mea preferată din GTA. Și asta este, nu știu dacă și vouă vă place, dar din față, uitați-vă că i-am pus așa un fade, o umbră, un shadow. Vedeți, și nu este un B simplu, este, nu știu, este super, mi-mi place la nebunie, la nebunie îmi place mașina asta. Bun.
Ne cam încurcă pe noi ploaia asta, ne cam scade FPS-urile. La voi apare că e filmarea așa de FPS-uri, dar eu în momentul ăsta am 52, adică n-am 60. Dar filmarea o să iasă 60 pentru că așa era îndată, așa am pus-o, eu filmez cu OBS-ul acum. Mamă, vine să strănut. Chiar sunt curios cum s-a auzit strănutul ăsta cu pop filterul, pentru că pentru asta am pop filterul ăsta, în cazul în care îmi vine mie să țip, în cazul în care îmi vine mie să vorbesc prea aproape de microfon și să zic broască, da? Sau în cazul în care strănut, sau în cazul în care s-auzi zgomote mai fine așa pe fundal, să elimine, nu știu, să zic, sunetul ăla deranjant așa. Chiar sunt curios să mă uit și eu pe filmare să văd cum s-a auzit în momentul în care am strâmbtat și vă mulțumesc tuturor celor care mi-ați urat. Am făcut-o praf. Sănătate sau dăstea, pentru că merg în strănut, voi îmi spune sănătate și vă mulțumesc. Am căzut cu mașina asta ca din pod. Nici la bască nu ne doare, o să mergem la servis în orice caz. Bun. Trebuie să mai fac bani, da, și acum am pus facecam-ul în așa fel încât să vedeți și voi banii mei. Trebuie să mai fac bani. What the fuck, am avut 47 de FPS-uri. E trist. De obicei când nu plouă am 80 de FPS-uri, cam așa. Și am să vă arăt și setările mele la GTA, că mereu mă întrebați voi: băi, Danila, ce setări am eu la GTA? Vreau să știu și eu, să vi le arăt. Deși aproape cred că le arăt destul de des, nu știu. Și le vedeți și pe livestream câteodată. Dar că o să mă opresc în curând, că apoi iar uit că vrei să vedeți setările mele. Mamă, cât de bine arată, nu știu, este genială mașina asta. O ador. Ia, trecem noi printre astea două. Oba! Pra! Șarlatane, nu mai fura banii. Nu mai vorbește urât. Bun. Hai să vă arăt setările. Settings. Graphics. Bun. Deci, full screen așa, vă simt cam majoritatea astea sunt on și pe very high, adică cum am uitat în GTA, am dat pe automatic sau ceva de genul și exact așa l-am lăsat, n-am umblat deloc la ele și astea sunt, le vedeți și voi, dați pauză și o să le vedeți aproape pe toate. La display n-am nimic special cum le aveți și voi. Bun. Ok. Ce urât arată mașina acum. Mamă, și era să intru în ăla. Nu știu, îmi place mult de tot cum e. Este, dacă nu știți, este o mașină recent adăugată din update-ul ăsta de Crăciun. Stai că trebuia să iau pacilișa. Aba. Bun. Bun. Nu știu exact. O să mă tund cum am mai fost. O să mă tund cum am mai fost și odată tuns. Care seamănă un pic mai mult cu freza mea din realitate. Am mai fost tuns așa. Și mi-a plăcut, sincer să fiu. Am intrat pe teren accidentat. Ok. Stai așa că nu știu ce mi s-a scos waypoint-ul, că eu n-am ajuns. Mă rog, acum cred că ai, băi, ești prost, nu știi să mergi înainte să faci stânga sau de ce ai nevoie de waypoint. Cred că de asta mi s-a scos waypoint-ul. Ce șmecheră e zona asta. Am mers la țară să mă tun când puneam să mă tun la noi în oraș. Mamă, cât de mult s-a murdărit mașina de la ploaia asta. Bun. Uulu, ce jicoasă e. Deci am mers la țară să mă tund, da? Când puteam să merg la oraș să mă tund. Bine, tu de link. Bun. Cred că așa vreau să mă tund. Da, așa mă voi tunde. Yeah. Cred că o să mergem să îmi spăl și mașina. Nu o să merg să mi-o repar, o să merg la mamă, ce-și da, mi se pare caracterul acum. O să merg la spălătorie, da, pe bune. Chiar există așa ceva, dacă nu știați. Bun, mamă, ce frumos suntem. Seamănă un pic mai mult, mai că eu nu sunt la fel de tuns în păr, la fel de scurt tuns în păr și eu nu îmi dau părul pe spate, îl ridic în sus. Bun. Asta dacă mai știu eu unde era chestia aia, se-mi poate vedem aici. Uite, car wash. Oh my god, mă pui să merg. Genial.
Mă pune să mă întorc înapoi. Bă, hai mă, că facem drumul ăsta. Voi vreți episoade lungi, eu vă ofer episoade lungi, da? Vreau să facem noi lucruri pe care nu le-am mai făcut. Adică nu cred că mi-a mai spălat niciodată mașina. Și oricum facem cam 3 minute până acolo. Ok, hai să ne spălăm mașina. După ploaie trebuie să o facem, nu? Mai ales prin noroiul ăsta. Uitați-vă și voi cum se mu... Aici am murdărit mașina, noroiul ăsta. În țânări, nu știu, în țara asta urâtă. Mă rog, zic țara, nu ca și stat, ca și altă regiune. Ați înțeles voi? Bun. Hai că ajunge de link repede. Doar să nu mai accidentăm mașina mai mult decât am făcut-o. Vai, mamă, cum am trecut pe acolo. La musculiță, bun. Motor, motor, 12V. Hai mă să conducem din first person. Că voi îmi spuneți, băi, dar tu nu știi să conduci în first person, de nu o faci sau cum? Uite, na, conduc și în first person. Na? Oba, hai că n-am accidentat-o. Bun, bun. Merge treaba, merge. Ce ciudat e, frate, să merg în first person. Merg foarte rar. Dar, mă descurc, nu sunt probleme. Oba, bun, ocolim așa frumos. Am parbrizul spart, știu. Am căzut acolo ca bou. Bun, hai să ieșim din first person. Că, nu știu, îmi place mai mult să văd mașina. Intrăm în baltă. Ok, stai că vreau să văd cât mai am. A, nu mai am foarte mult. Da, și acum, apropo, mult mi-a spus că nu vedeați banii mei din cauza facecam-ului. Dar, na, oricum, dacă ați fi calculat cât am cheltuit, ajungeam la 2 milioane de dolari. În episodul ăla de tuning, de ieri dimineață. Bun. Hai că ușor, ușor am intrat în oraș. Fără să ne dăm seama chiar. Am crezut că aici se fac dreapta, deși aici trebuie, bun. O luăm pe contrasens ca baștanii. Trebuia să o luăm pe acolo așa. Bum, bum, bum. Întoarcem ca zei. Noi suntem niște zei, nu? Păi da, no? Bun, ăla. Nu, intra în stâlp, hai că n-am intrat decât puțin. Mă, cum se vedea pelicula aia de lumină. Dacă ați avut ocazia să o vedeți și voi. Deci scrieți în comentarii dacă ați văzut pelicula aia. Dacă nu, dați înapoi și o să o vedeți în orice caz. Măi, și nu știu, m-aș apuca de livestream-uri pe Twitch. Nu știu, adică cred că o să mai fac o perioadă live-uri pe YouTube. Să vă întreb pe acele live-uri dacă vreți să ne mutăm pe Twitch. Pentru că o să fie mie mai ușor. Cu... Ok, am ajuns la asta. O să fie mie mai ușor cu donațiile voastre, dacă sunt doritor. Cum ne-am spăl mașina aici, nebun? Carwash. Ah, cred că paci. N-ați ce pe asta. Așa șmechere și... Tai, o bag așa. Am mers, am venit la carwash, dar nu merge. Șerifule! Ia zi-o! Dai și tu cuperia pe mine. Hai, dă capul tău. Cum ne-am spăl mașina? N-ați ce pe asta. Your vehicle needs to be pointing... Oh my god. Nu, nu pot să-mi repar, nu pot să-mi spăl mașina. Trebuie să o repar, cred, întâi. Ia, mai încercăm o dată. Hai! Nu o vrea, bă. A, mă uitam în partea aia, că știam că e facecam-ul. Asta e, nu vrea, nu vrea. Noi ne oprim aici cu acest episod. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Dacă vreți, ca la... 15 să apară acel episod cu tancurile care vă vorbeam. Eu am fost The Link și v-am salutat pe toți. Thumbs up, ciao.